Bună seara tuturor și ne bucurăm foarte tare să fim astăzi împreună aici și vă felicităm pe toți cei care vă răpiți din timpul dumneavoastră și participați la astfel de seminarii și țin să mulțumesc în mod special lui Stelian pentru că rezultatele seminariilor pe care le țin, mai ales pe partea de business, au un ecou extraordinar de bun și un feedback extraordinar în echipele noastre și sunt de un real suport pentru toată lumea. Pentru că informația este aur curat, cum se spune. Um, Ca să fac așa o mică prezentare despre mine, că este, uh, așa cum spunea, cum a prezentat și Stelia, numele meu este Narcisa Roman, sunt licențiată economist, însă de-a lungul vieții am urmat mai multe specializări și mi-a plăcut să studiez toată viața. De asta, în momentul în care am descoperit atomii, am înțeles foarte bine despre ce e vorba de prima dată. Am înțeles valoarea atomii, valoarea business-ului și a produselor și calitatea la care coreenii pot să facă aceste produse absolut excepționale. Așa cum ne spune și Ștefania adesea, sunt cu cel puțin 10 ani înaintea tuturor ca și tehnologie. Astăzi am plăcerea să vă prezint produs atât de mult așteptat pe piața din Europa și deja atât de apreciat de membrii Atomii la nivel global. Este vorba despre noul nostru concentrat de noni fermentat organic. Vi l-am și adus aici. Deja începe să vină comanda și DHL-ul vi-l aduce la ușa dumneavoastră după acele precomenzi de la începutul lunii februarie. Am să încep cu acest share screen. Ia să vedem dacă ne iese aici. Se vede, este în regulă acum. Deci Ok. acest produs Noni este un real suport pentru starea de bine și de sănătate a noastră. Și aș vrea să explorăm astăzi procesul prin care Noni ajunge la noi pentru consum, precum și cercetarea și dezvoltarea acestui produs premium care respectă cele mai înalte standarde de calitate. Vom înțelege de asemenea ce face canonii de la Atomii să fie diferit de alte produse de pe piață. Nutrienți esențiali, în mod special aș vrea să subliniez acest lucru, acești nutrienți pe care îi are noni și modul în care contribuie la bunăstarea organismului nostru pe... Gata, funcționează, asta este în regulă. Da. Um, Noni este un arbust tropical considerat nativ din zona Asiei de Sud-Est și insulele Pacificului de Sud, iar fructele sale folosite în medicina tradițională de peste 2000 de ani au puternice proprietăți antioxidante, antiinflamatoare, antitumorale și care susține foarte bine imunitatea. După cum vedeți, Sinonia are un aspect unic și interesant, este diferit de orice alt fruct și se remarcă de la prima vedere. Și ca și caracteristică specială, puteți observa că nonii crește, întâi se dezvoltă fructul concomitent cu florile, lucru destul de rar întâlnit în natură și asta și conferă această formă destul de deosebită, să-i spunem. Are acest aspect unic și interesant. După cum spuneam, fructul tropical conține o cantitate impresionantă de vitamine, minerale, aminoacizi, antioxidanți, o combinație extraordinară de fitonutrienți, datorită cărora este benefic împotriva multor afecțiuni. Acest conținut l-a ridicat la rangul de superfruct minune, fiind prezent în sute de studii medicale care au analizat atent aceste proprietăți terapeutice. Um, Iată, după cum putem vedea aici, așa ca o mică istorie de când neonii, că vă spuneam că a fost utilizat din timpul străvechi în Asia de Sud-Est, subcontinent, fiind integrat în sistemul medical tradițional din India, Ayurveda, pe care știm că este, um, în Ayurveda este menționat ca și plantă sacră.
Noni apare în aceste teste antice sub denumirea de Ashoka, care înseamnă longevitate. Când europenii, iată, îl avem aici pe primul, pe James Cook, care vine și notează la sfârșit de secolul XVIII, în timp ce cucerea zonele de Pacificului de Sud, în jurnalele sale proprii, capitanul menționează observația sa despre nativii insulei și cum ăștia nonii. De asemenea, în timpul celui de-al doilea război mondial, soldații americani aflați pe insulele polineziene au fost instruiți în manualul lor de teren că nonii a fost recunoscut ca aliment de bază sigur de consumat pentru a-și menține puterea. Îl avem aici pe doctor Neil Solomon, care este un cercetător de renume mondial și doctor Neil Solomon a făcut studiu de amplu de asistenți, a efectuat studii clinice timp de mai multe mii de pacienți, aproape 10.000 de pacienți și s-a raportat că i-au ajutat să recupereze după o varietate de boli, inclusiv artrită, o bol de inimă, diabet, dureri de cap, dureri musculare, hipertensiune arterială și cancer. S-au descoperit compoși și fenolici naturali care împiedică glucoza să pătrundă în celulele tumorale, prevenind metastazele. Acest lucru, la rândul său, este util în încetinirea și creșterea multiplicării celulelor canceroase. Studiile au remarcat efectele asupra sănătății umane în multe tulburări, inclusiv bolile neurologice și neurodegenerative. Serotonina, care este un neurotransmițător produs în special în creier și în tractul gastrointestinal, este implicată în numeroase procese. Reglează starea de spirit, somnul, digestia, percepția durerii în corp. Și iată, aveți aici un link apropo de acest Research Gate pe care vă recomand pentru cei care doriți să studiați mai multe despre noni sau despre orice alte studii medicale. Aici sunt peste 20 de milioane de cercetători din aproape 200 de țări care folosesc acest Research Gate pentru a se conecta, a colabora și a-și împărtăși munca. De ce este noni un super aliment și de ce este bine să consumați noni, așa cum spune doctor Salom, în fiecare zi? Pentru că are peste 200 de tipuri de nutrienți. Iată, 7 tipuri de minerale esențiale pentru funcționarea optimă a organismului, 18 tipuri de aminoacizi, 12 tipuri de vitamine. Iată și continuăm cu explozia de nutrienți din noni, conține polifenoli, scopolamina, iridoizii, proxeronina, care este foarte, foarte utilă pentru organism și ne poate ajuta să activăm, să reparăm, să regenerăm și de asemenea să neutralizăm substanțe nocive în corpul nostru. Foarte important că noni are proprietăți adaptogene. Asta este absolut special la noni. Despre iridoide, multe studii au relevat capacitatea extraordinară a acestora în suportul oxidativ, inflamator, antiviral, antidepresiv și lista este lungă. Scopoletina, care este un antioxidant extraordinar, de asemenea antiinflamator, stresul, anxietatea, tensiune, ajută circulația sângelui. Iată, xeronina din noni este de 40 de ori mai multă decât în ananas, de peste 100 de ori mai bogat în polifenoli față de roșii, kiwi, mango. De ce subliniem acești polifenoli? Pentru că toți cei care îți doresc o piele frumoasă și sănătoasă vor asocia acești polifenoli cu beneficiu pentru proprietățile sale antioxidante puternice, ajută la protejarea celulelor împotriva stresului oxidativ și a inflamațiilor, cu nenumărate beneficii pentru sănătate de asemenea.
Și acum că tot auzim despre acest stres oxidativ, acest termen care este folosit, ce e stresul oxidativ? Sunt aceste afecțiuni pe care le produc radicalii liberi în corpul nostru. E un dezechilibru între producerea și acumularea de radicali liberi și abilitatea corpului de a se detoxifia de acești antioxidanți. Adică este un factor cheie în procesul de îmbătrânire și dezvoltarea multor boli cronice. Adică cu cât consumi mai mulți polifenoli, cu atât arăți mai tânăr și mai frumos, iar pielea își păstrează această vigoare. Iată, această imagine este destul de grăitoare și reprezintă clar în partea dreaptă cum afectează aceștia organismele vii, implicit corpul nostru, da? Radicalii liberi nu pot fi eliminați pur și simplu, acționează asupra membranelor celulare, modificând structuri de ADN, ceea ce are ca rezultat deformarea sau moartea celulelor respective. Urmarea este, practic, ceea ce vedem noi în oglindă, adică, de multe ori, o îmbătrânire înainte de vreme sau o stare de sănătate precară. De asta noni este o armă puternică pe care o avem la dispoziție pentru a trăi o viață plină de sănătate. Așa cum spuneam mai devreme, în urma acestor studii și cercetări atât de ample, că am vorbit zile întregi despre miile, zeci de mii de studii care s-au făcut asupra lui Noni, um, iată, inhibă creșterea celulelor canceroase. Sunt studii dovedit foarte clar cum poate ajuta organismul în lupta aceasta destul de nemiloasă, reduce inflamația, are beneficii pentru fumători extraordinare, vindecă rănile, protejează creierul, funcțiile cognitive sunt îmbunătățite, crește doza zilnică de energie, acea stare de oboseală când te trezești și abia poți să mai pleci sau să ieși din casă. Pe lângă hemohim, noni este absolut extraordinar. Cel puțin pentru noi, hemohimul, că tot facem o mică paranteză, pur și simplu hemohim ne-a schimbat viața, dar nu despre hemohim este vorba acum. Are beneficii extraordinare pentru sportivi, pentru creșterea musculară, pentru puterea de a merge mai departe în competițiile sportive, protejează inima, sistemul cardiovascular, face minuni pentru digestie, ajută la scăderea în greutate. Asta e minunat, nu mai vorbim de riduri, exeme, acne, pentru care are și foarte multe premii pe această parte. Așa ca să vedem cum ajunge noni în aceste pachetele la noi. Aveți aici foarte bine structurat și puteți vedea cam care este tot acest proces de la ferma exclusivă Atomy, cum vedeți aici în partea stângă. Atomy are această fermă exclusivă pe insula Java din Indonezia, deoarece aici este un sol vulcanic curat și bogat în minerale. Sunt fructele de noni sunt cultivate de aici, sunt gestionate igienic și recoltarea lor se face zilnic, iar doar fructele de noni coapte și fără deteriorări sunt selectate. După îndepărtarea impurităților și a tulpinelor, sunt spălate de 3 ori sub apă curentă, apoi sunt foarte bine periate, sunt îndepărtate codițele și apoi sunt pentru substanțe dăunătoare, pentru a garanta siguranța materiilor prime, a fost atât de congelate rapid la o temperatură de minus 40 de grade pentru a-și păstra prospețimea lor și așa sunt transportate în Coreea, unde sunt încă o dată verificate, o inspecție această vizual la primire, după care intră într-un proces special de fermentare care durează 1440 de ore în 2 etape. Acest proces de fermentare este atât de special la nonii atomii, pentru că reușește să elibereze întregul potențial al fructului. Acesta nu doar că îmbunătățește gustul, dar face și ca ingredientele valoroase să fie mai ușor de absorbit de către organism.
Pe lângă nonii fermentat, produsul conține doar ingrediente naturale, cum ar fi zahărul de cocos certificat organic, calamansi și un sirop natural de maltodextrină din Austria. Aceste ingrediente îi conferă concentratului o dulceață plăcută și o aromă intensificată, fără să aibă adăugat niciun fel de aditiv artificial. De asta nonii de la Atomi este atât de bun și de gustos, că mulți spuneau, da, dar nonii are un gust mai neplăcut, din câte știm, sunt atâtea povești despre asta. Nonii de Atomi este absolut delicios și vi recomand din toată inima să-l beți și foarte important, nonii să-l țineți la rece pentru că veți observa o mare diferență a gustului. Um, Dacă mergem mai departe, iată, puteți vedea întregul proces de producție este gestionat cu strictețe printr-un sistem de control al calității. Coreenii au creat acest noni prin cercetări comune și continue de inovație și știință, atât cu Institutul lor de Cercetări Alimentare, finanțat de guvern, OROT, cât și cu alte universități și institute de cercetare. Deține brevete legate de produsul noni, referitor la această metodă absolut unică de fermentație, fabricația și compoziția. Are inclusiv certificările halal pentru musulmani, care știm că ei nu consumă absolut orice. Ca și certificări, iată, avem aceste certificări de control al calității. Produsul e fabricat conform standardelor internaționale de siguranță alimentară. Are certificare de aliment ecologic procesat, confirmă că produsul e obținut din ingrediente organice și procesat fără utilizarea substanțelor chimice sintetice, deci 100% natural. Ca și brevete, avem, este brevetat, așa cum vă spuneam, pe această metodă de fermentare excepțională pentru a îmbunătăți conținutul de nutrienți și biodisponibilitatea extrasă din noni. Avem brevet pe proprietățile antioxidante, antiinflamatorii și brevete și studii sunt și pentru susținerea andropauzei la bărbați, extraordinar de important, pentru că de regulă ei nu se plâng așa cum o facem noi și este o perioadă destul de importantă și pentru ei. Și noi ne susține foarte, foarte bine această trecere. Mai este, iată, un brevet pentru noni prin care se certifică că își păstrează această integritate a compușilor bioactivi. Toate aceste certificări și brevete reflectă angajamentul noni față de calitatea și eficacitatea produsului noni, asigurând consumatorii de standardele înalte respectate în producția sa. Aici am pregătit câteva testimoniale pe care le puteți verifica și dumneavoastră aveți aici sursa în partea stângă. Și iată, oamenii care au consumat noni de la Atomi, sunt strict pe noni de la Atomi, iată, pe slăbit, pe oboseală, pe vertij, hepatită, oamenii au pus și analizele pe care le-au efectuat înainte și după ce și-au administrat nonii și puteți vedea ce beneficii extraordinare și uimitoare are acest consum de noni. De asemenea, vă recomand să studiați pe Dr. Neil Solomon, care a scris foarte multe cărți pe tema noni, l-a studiat atât de amplu și chiar are o prezentare extraordinară și o găsiți pe net și chiar vă recomand să o ascultați. 21 de motive pentru a bea noni în fiecare zi. Și ca și concluzie, iată, aici aveți cum arată noni, cum este prezentat și îl găsim la noi pe piața din Europa. Este un natural excelent pentru toți cei care vor să-și îmbunătățească sănătatea sistemului imunitar, să-și detoxifice organismul, să beneficieze de proprietățile sale antioxidante și antiinflamatorii.
datorită acestei formule pure și procesului de producție noni de la Atomi, reprezintă o alegere de încredere pentru susținerea unui stil de viață sănătos. Dar să nu uităm că suplimentele ar trebui să completeze întotdeauna o dietă sănătoasă și echilibrată, cu sport, mindfulness și multă atenție din partea noastră a fiecăruia pentru a trăi nu doar mult, ci și bine și sănătos, pentru că este foarte important atât noi cât și familiile noastre. Um, Sper că această prezentare v-a fost de un real folos și încerc să opresc share screen-ul de aici să vedem și vă doresc ca toate visele voastre prețioase să devină realitate prin viziunea Atomii. Vă doresc mult succes tuturor și vă mulțumesc pentru atenție. Narcisa, noi îți mulțumim foarte mult. Iată o prezentare care s-a ridicat la nivelul așteptărilor. Eu îmi notasem aici de longevitate, cancer, previne metastaze, bun pentru circulația sângelui, antidureri de cap musculare, antidepresiv și lista ar putea să continue, însă cred că light motivul sau dacă ar fi să reducem totul la două cuvinte în ceea ce privește acest produs, ar fi repară și regenerează. Iar cu asta cred că putem atinge formula în care să spunem că este un produs minune, pentru că asta se spune despre noni, despre fruct în mod Exact special asta și este. despre produsul, preparatul Atomii în mod general. Îți mulțumesc încă o dată tare mult, îți mulțumesc și pentru Vă aprecierea mulțumesc și eu. de la început, și anume că fac acest Zoom. Nu îl fac eu. Aici este îmi venea să spun un job, dar asta nu este un job. Eu fac cu o deosebită plăcere ce fac aici. Este un lucru de echipă. Suntem implicați toți. Iată tu și cred că oamenii de aici trebuie să știe că suntem pe picioare diferite, că de obicei se urmărește, domne, să fie deasupra piciorului meu sau sub mine ca să câștig puncte și așa mai departe. Nu, eu și Narcisa suntem pe picioare diferite, suntem cross, dar suntem o echipă în România și trebuie să ne Exact. comportăm ca atare. Ștefania lucrează împreună cu noi și ne învață de fiecare dată când ne întâlnim. Florin, păi dacă n-ar fi Florin, Zoom-ul ăsta n-ar exista. Deci nu este Stelian, este echipa într-o primă fază din București care lucrează și datorită acestei echipe noi mergem și facem aceste Zoom-uri periodic și sper să ne păstrăm acest obicei pe viitor. Acum o să încerc să trec eu la prezentarea de business, cerându-mi scuze în fața celor care sunt mai vechi și care deja știu despre ce este vorba, dar sunt ferm convins că inclusiv în acest moment sunt oameni aici care au o idee, dar nu foarte clară despre ceea ce înseamnă businessul Atomic. Acum, întrebare, în primul rând, vede toată lumea că am avut zilele trecute o problemă cu share screen-ul ăsta? Vede toată lumea ceea ce se întâmplă pe ecran? Suntem ok? Nu, Nu. Ce nu vedeți? n-ai dat share screen. Ah, bine că ești tu deștept, ce să zic. Ai omis cel mai important aspect. Din dorința de a veni cât mai repede în întâmpinarea voastră, am o curiozitate, dar oare ce vedeați? Pe tine. Pe mine. Așa. Și acum ar trebui să vedeți treaba asta. Ia să vedem. Hai, share. Fac. Stran. Și dăm de la început acum. Bun. Acum este în regulă? Vede toată lumea? Da, Uh, da. Da, Super. dar nu se vede preview, se vede documentul PPT standard. Hai, încercăm o dată. Facem așa. Ia stai o secundă. Dăm aici. Bă, dar tot timpul expunere. Ba. Ăsta ar fi. Stop.
Altceva voiam să fac de fapt și de drept. Aici. Aici să-i dau... Acum ar trebui să se vadă. Ia să vedem. Share. Dacă nu vrea nici acum, mergem așa, că important e ce voi scoate, zic eu, pe gură. Cum e? Se vede docul tot așa? Tot așa, da, nu s-a schimbat nimic. Bun, mergem așa ca să nu ne pierdem timpul cu asta. O să încerc să completez eu lipsa de dexteritate, de tehnicitate și cum mai vreți, prin vorbe. Foarte pe scurt, știu că poate suna ciudat pentru cei care au tot participat și la întâlnirile fizice, dar și aici în online. Trebuie să mă prezint pentru cei care, așa cum spuneam, sunt pentru prima dată aici. Stelian Muscalu, în acest moment sunt, zic eu, om de business. După ce am lucrat 25 de ani în televiziune, o să încerc să trec repede peste această primă fază. Un prim business pe care l-am deschis a fost cel, așa cum vedeți aici, în zona materialelor reciclabile, un business care merge foarte bine. Încă îl gestionez, a fost businessul care m-a ajutat să ies în televiziune, adică să compenseze pierderea financiară în momentul în care am renunțat la acel job. Când am renunțat la televiziune, am avut foarte mulți bani, am mai deschis un business, el s-a numit Free Zone Discount. Ăsta a fost un magazin de tip discount pe care l-am desfășurat așa, l-am dezvoltat la nivelul întregii țări prin intermediul ideii de franciză. După care, la un moment dat, după vreo 2 ani și jumătate, a apărut o nouă oportunitate să intru într-un business cu panouri fotovoltaice, mai exact cu energie fotovoltaică. A fost momentul în care am vândut Free Zone Discount și m-am concentrat spre această zonă din energie, din nou o companie în care sunt acționar și care merge, slavă Domnului, foarte bine. Anul trecut a apărut o nouă oportunitate, aceea de a deschide un restaurant în Grecia, mai exact în Tasos și mai precis în Scala Marion, fără să am niciun fel de experiență în zona Horeca. De altfel, când am deschis business-ul din zona asta de reciclabile, n-aveam experiență. Când am deschis business-ul în zona de magazin, de discount, nu aveam experiență în zona de comerț. Nu vă mai spun de partea de energie, că greu făceam diferența între watt și kilowatt. Așa s-a întâmplat și cu partea asta de restaurant. Le-am deschis pe toate fără experiență, însă, atenție, pe asta vreau să pun accentul, cu foarte multă muncă, foarte multă documentare, determinare și cu foarte multă credință în visul meu că pot să dezvolt business-urile respective. Le-am scos pe toate la liman, ba mai mult, sunt business-uri profitabile, business-uri care merg foarte bine. Ăsta mi-a dat un pic bătaie de cap restaurantul, în sensul că 15-16 ore de muncă zilnic, timp de vreo 4 luni de zile, m-au dus cumva la epuizare, iar la sfârșitul sezonului anul trecut m-am întrebat ce voi face în continuare, fiindcă este foarte dificil să faci la vârsta mea, deși mi se spune că arăt bine, ca să maschez așa un pic pe modestie, să faci totuși zilnic 20-25 de mii de pași este dificil. Așa că m-am gândit că ar trebui să ajung într-o zonă în care să dezvolt un business căruia să-i aloc, evident, timp, energie, acum cât încă mai pot, așa cum încă se vede că am foarte multă energie, dar atunci când nu voi mai putea, businessul să-mi întoarcă mie toată această energie transformată în bani, adică un business care să-mi aducă venituri pasive. Așa am descoperit această companie care a rămas statornică și a păstrat principiile corecte. Atomii s-a îndreptat către lume cu principiile potrivite. Compania care crește odată cu clienții săi și împărtășește cu generozitate. Atomic, care a crescut în capitalizarea din 2009, a atins 2,2 milioane de țări globale în 2022 și a depășit 15 milioane de membri la nivel global.
Obiectivul numărul 1 al Atomic, ce dincolo de satisfacția și succesul clienților, continuă să fie prioritatea sa principală până în prezent. Atomic, compania în care pot avea încredere că furnizează produse de bună calitate la prețuri rezonabile. Competitivitatea lui Atomic constă în natura distribuției. Iar în Statele Unite ale Americii în 2010, Atomy a devenit o companie globală care a deschis 25 de filiale în Asia, America de Sud, Oceania și Europa. Cu 15 milioane de membri în întreagă. A deschis sucursale în Brazilia, Mongolia și Uzbekistan în 2022, iar începând cu Germania în 2023, intenționează să deschidă 20 de sucursale în următorii 5 ani. Sistemul de succes Atomy, în care compania conduce toate seminariile, permite oricărui membru să reușească, indiferent de abilitățile. Aceasta este forța motrică din spatele creșterii distructive a lui Atomy. Compania care visează la succesul clienților în timp ce trece dincolo de satisfacția clienților. Compania care prețuiește spiritul. Suntem mândri că suntem Atomy. Bun. Foarte pe scurt despre Atomy, a vorbit mai devreme Narcisa despre produs, ați văzut un pic mai devreme și tehnologia în urma căreia apar produsele despre care noi am vorbit, vorbim și o să tot vorbim la aceste întâlniri. Foarte pe scurt vorbim de o companie care a apărut în 2009. Marele avantaj și pun accentul pe această idee este că deja are un istoric. Nu ne întrebăm, nu e o companie care a apărut ieri și ne întrebăm ce se va întâmpla cu ea mâine. Din punctul ăsta de vedere are credibilitate, se ocupă sau are produse de beauty și well-being la noi în România, însă la nivel internațional sunt 22.000 de produse din toate zonele. Chiar zilele trecute am văzut niște curele și pantofi extrem de interesante. Marca Atomy are activitate sau birouri sau puteți spune depozite, cum doriți, în toate țările sau aproape toate țările din lume, ceea ce este un avantaj major pentru noi și o să vorbim un pic mai târziu despre acest lucru. La momentul în care am făcut eu această prezentare erau 17 milioane, din informațiile pe care le am acum sunt undeva la vreo 18 de milioane de oameni implicați în acest business. Deviza, calitate absolută, preț absolut. Despre calitate v-a vorbit Narcisa, despre preț am să vă spun că o să găsiți același preț peste tot în lume, pentru că am văzut stegulețele alea pe tot mapamondul, indiferent unde vă veți duce, veți cumpăra produsele cu același preț. Este filozofia Atomy. Bun. Întrebarea este de ce ne aflăm astăzi aici? Evident, ca să facem bani. Asta în cazul în care a dormit cineva, să fiu sigur că s-a trezit. Facem împreună bani. Haideți să vedem care sunt avantajele sistemului Atomy. În primul rând, pentru că discutăm despre modul în care să facem bani și nu cum să dăm bani, în Atomy nu există taxă de înregistrare, fiindcă sunt foarte mulți care se vor duce cu gândul, bă, parcă am mai auzit eu ceva legat de business-uri de natura asta, acum urmează să ne ceară o taxă de înscriere, o taxă pentru un prim pachet sau știu eu mai ce. Nu există taxă de înregistrare, nu există o taxă lunară sau anuală, nu există taxe suplimentare pentru achizițiile online. Ia să vedem că primesc un mesaj aici că nu se vede. Da, ce, n-a mers mai departe? Stai că acum văd. Nu, nu a mers nici videoclipul, nu s-a văzut, Stelian, nimic. Bun, haideți să mai facem, vă mai cer puțin răgaz ca să încerc uh, să încerc totuși să repar problema asta, pentru că dacă vom merge așa, există marele risc totuși, stai să dăm un stop sharing, așa, există mare risc să nu înțelegeți mare lucru și așa este un lucru destul de complicățel și așa, ia să vedem. Mai fac încă o tentativă.
Bun. Alt tab. Păi nu. Haideți, mă. Și nu înțeleg. Și acum... Aici avem partea de zoom. Haide, mă. Aici. Da? Bun. Mărim. Dăm din nou, încercăm din nou un share. Cum e acum? Se vede? Se vede tot sau doar preview? E ok. E ok, da? Da, da. Acum are el un mic delay până încarcă zoom-ul tot documentul. Hai să vedem. Bun, în timpul ăsta ar trebui să mai zic eu câteva cuvinte. Sper să-l ia până la urmă. El are și niște zone de video, materialul ăsta de PowerPoint și din cauza asta este posibil ca zoom-ul să-l încarce mai greu. Dar, bun, gata, l-am încărcat, suntem pe drumul cel bun. Se vede cum se mișcă, e totul frumos? Da, da, e perfect. Super. Da, e perfect. Deci, v-am povestit despre business-urile astea, acum fac apel la memoria voastră. Mergem mai departe, o să sărim peste filmuleț ca să nu pierdem, să vedem dacă ne și lasă. Ne lasă, am sărit ca să nu mai pierdem timpul. Asta era harta, vă spuneam că e din 2009, Beauty and Wellbeing, peste tot în lume, peste 17 milioane, sunt vreo 18 milioane în prezent. Calitate absolută și preț absolut. Bun. Suntem aici ca să facem bani, așa cum am zis. Vine momentul în care ne trezim. În cazul în care v-a luat somnul, pe mine m-a luat căutând varianta corectă a prezentării. Bun. Și mergem pe avantajele sistemului Atomy. Așa cum spuneam mai devreme, nu avem taxe de înregistrare, nu avem taxă lunară sau anuală, nu avem taxe suplimentare pentru achizițiile online și, extrem de important, nu avem achiziții lunare obligatorii. Nu ni le impune compania, însă dacă vrem să facem treabă, dacă vrem să facem business, dacă vrem să ne dezvoltăm, trebuie să avem propriile constrângeri, propriile targete pe care să ni le impunem și, evident, să le și atingem. Businessul este unul de tip binar, care se dezvoltă pe două picioare, ceea ce îl face diferit de celelalte afaceri despre care spuneți voi, sunt ferm convins în acest moment, că ar semăna cu Atomy. Am spus și mai devreme, vorbim despre suplimente alimentare, produse cosmetice, produse pentru păr și corp, produse alimentare și așa mai departe. Sunt foarte multe produse. Vedeți cele două picioare în această poză și țările, o parte dintre țările, că n-am avut cum să pun toate țările în care funcționează Atomy. Aici este lucrul cel mai frumos, că vă spuneam un pic mai devreme că o să ating acest subiect. Putem să dezvoltăm acest business despre care încă n-am vorbit, dar vom discuta oriunde în lume. Este suficient să avem o cunoștință oriunde în spațiul Uniunii Europene, Germania, Italia, eu știu, Franța, Spania și așa mai departe, dar putem avea și în America de Nord, în America de Sud, eu am pe cineva în Columbia, oriunde în lume, cu un simplu telefon, o simplă prezentare și apoi un singur link, putem înscrie o persoană care să dezvolte la rândul ei acest business în țara respectivă. Și vă spun că eu fac comparație adesea cu ceea ce înseamnă să deschizi un business în modul clasic, ca să zic așa, într-o țară străină, și mă refer la restaurantul despre care am vorbit un pic mai devreme, câtă birocrație, câtă alergătură, câți bani, câți nervi, cât stres și ce înseamnă să deschizi un business Atomy în Columbia, de exemplu. Stres zero, bani zero, alergătură zero.
probabil dacă va crește suficient de mult rețeaua de acolo sau dacă se va solicita ajutorul, poate că mă voi urca o dată în avion pentru că îmi doresc să văd partea aia de sud a Americii. Prin urmare, ăsta este marele avantaj. Cunoaștem pe cineva, avem o rudă, un prieten, o cunoștință, orice contact care se află în afara granițelor ne poate dezvolta în mod surprinzător business-ul. Mai mult decât atât, plecăm de la premiza, deși în ziua de astăzi nu mai există oameni care să nu cunoască la rândul lor alți oameni care să trăiască în afara României. Bun, nu cunoaștem noi, ceea ce este absurd, dar luăm și ipoteza asta. Se poate întâmpla ca la un moment dat, dezvoltând rețeaua în România, 1, 2, 5, 10, 100 de oameni, unul din cei 100, 2, 3, 5 din cei 100 de oameni să aibă rude apropiate în țări din afara granițelor și ei să dezvolte la rândul lor acest business oriunde în lumea largă. S-a întâmplat, avem un exemplu concret, chiar Florin, eu îl aduc întotdeauna pentru că mi se pare, îl aduc în discuție pentru că mi se pare un nu i-aș spune experiment, o concretizare a ideilor pe care eu le expun excepțională. A avut pe cineva care la un moment dat a cunoscut pe cineva care trăia în Grecia și acum Florin are un business dezvoltat fantastic de bine în Grecia. Mi-a luat-o înainte, nu-i nimic, o să sper să-l ajung din urmă. Dar asta este ideea și este fantastic să știi că stai acasă și că în timp ce tu îți vezi de alte treburi, business-urile tale se dezvoltă oriunde în lumea mare. Nu mai spun că acolo unde este decalajul ăsta de fus orar, nu știu, în Statele Unite, în Coreea și așa mai departe, te trezești dimineața, în timp ce tu ai dormit, rețeaua a lucrat pentru tine. Fie că ai cumpărături și implicit puncte, fie că ai oameni noi, deci business-ul ăsta se dezvoltă și în timp ce tu dormi. Bun, haideți să mergem mai departe. De unde vin banii? Pentru că asta este extrem de important. Există un comision general, practic comisioanele care vin din punctele valorice ale fiecărui picior. Da? Am spus că avem piciorul din stânga și piciorul din dreapta. Punctele astea trebuie să se potrivească. Și apoi, dar aici este mărunțișul din punctul meu de vedere. O să vă explic imediat cum stăm cu punctele și cu picioarele. Banii adevărați vin din comisionul de master, da? Comision de master pe care îl poți lua doar dacă ai minim 700 de puncte valorice personale, adică cumpărături făcute de tine, după care valoarea acestor comisioane crește în mod fantastic, spectaculos, ajungând ca atunci când ești în vârful piramidei să câștigi peste două calcule făcute, dacă nu mă înșel, acum două zoomuri, să câștigi peste 22 de milioane de euro anual. Nu spun că toți cei care sunt prezenți aici în această seară vor câștiga banii ăștia, spun însă că există perspectiva pentru toți cei care sunt prezenți să ajungă acolo. Depinde de fiecare în parte. Haideți să vedem ce înseamnă aceste puncte valorice. Fiecare produs pe care noi îl achiziționăm are un anumit număr de puncte. Iată, Atomy de Fame are 60.000, Atomy Absolut 115.000, acești cei pe care eu îl beau zilnic are 14.000 de puncte. Deci fiecare produs sau set de produse au un anumit număr de puncte. Puncte care ulterior se vor transforma în bani. Cum se transformă ele în bani? Am să vă arăt aici, nu trebuie să vă speriați. Mi-a spus Florin că este o schemă extrem de complicată. O să mă gândesc la o proiecția ei poate ceva mai simplă la un moment dat. Mie mi se pare că este simplu. Aici unde vedeți scris cu albastru, sus, pe linia orizontală, 10.300.000, 700.000, 1,5 milioane și 2,4 milioane, acelea reprezintă punctele dumneavoastră personale. Sunt punctele pe care le faceți în momentul în care achiziționați ceva. Acele puncte se însumează. Am cumpărat azi de 10.000, am cumpărat mâine de 20.000, mâine voi avea 10 cu 20, 30.000 și tot așa. Punctele acestea personale nu se șterg niciodată din baza de date. Ele vor rămâne forever în contul vostru. Da? 10, 300.000, 700.000, 1,5 milioane. Bun. Acum este partea interesantă. Ce înseamnă acele picioare? Așa cum vedeți în stânga și în dreapta, ele sunt desenate schematic. Ele nu vor arăta așa liniar, că fiecare picior la rândul lui se va dezvolta. Dar ca să înțelegeți mai ușor ce înseamnă piciorul din stânga, ce înseamnă piciorul din dreapta, le-am desenat liniar. Așa cum spuneam mai devreme, punctele trebuie să se potrivească. Punctele din stânga cu punctele din dreapta. Adică oamenii care sunt pe partea stângă, pe care noi i-am pus pe partea stângă, fac cumpărături zi de zi.
și se adună 10.000, 20.000 până ajung la 300.000. Oamenii din partea dreaptă din nou fac cumpărături de 300.000. Și aici am avut o discuție cu Cristi la un moment dat, un om din rețeaua mea, care spunea, bă, 300.000, vezi că oamenii se pot gândi, 300.000, ce sunt euro, oricum 300.000 e o sumă foarte mare. 300.000 este, am să contrazic cumva matematica, este o cifră mică, este o sumă mică, pentru că 300.000 puteți intra și pe platforma Atomi și o să vedeți că există pachete de 300.000 de puncte, deci o singură achiziție 300.000 de puncte înseamnă 400 de euro. Bun, poate părea mult 400 de euro pentru o persoană, dar imaginați-vă, 400 de euro înseamnă 2000 de lei, practic, da? Ei, imaginați-vă că aveți sub dumneavoastră pe piciorul stâng 10 persoane, fiecare face câte o cumpărătură de 200 de lei, deci ce înseamnă 40 de euro, și în momentul acela s-au făcut 300.000 de puncte. Deci 300.000 de puncte sunt un nimic în momentul în care dezvoltăm rețeaua. Bun. Să spunem că noi am cumpărat și am ajuns pe linia albastră la 300.000 de puncte. Este obligatoriu din punctul meu de vedere, nu impune compania. Când eu spun obligatoriu, o spun din punctul meu de vedere. Oricum, ca lider al rețelei pe care o construiești, trebuie să fiu un exemplu. Când eu am făcut 300 de puncte și rețeaua mea a făcut pe stânga 300.000 și pe dreapta 300.000 de puncte, se cheamă în limbajul Atomic că s-a făcut match, s-a făcut o potrivire. Și în acel moment eu câștig undeva 45 de euro. Se câștigă și 50 de euro, se câștigă și 44 de euro în funcție de câți oameni fac meciuri în acel moment. Dar eu am pus o medie de 45, mai degrabă spre 46-47 de euro. Când se întâmplă acest lucru? Extrem de important, în fiecare zi. La fiecare 24 de ore, o entitate mult mai inteligentă decât noi intră în conturile noastre și se uită. Ia, domne, ce a făcut Stelian aici? Păi nu știu, are 250.000 de puncte pe un picior, 300.000 pe celălalt. Deci n-a făcut acel meci despre care v-am povestit. Prin urmare, nu se întâmplă nimic. Însă rețeaua peste noapte, așa cum am spus eu, funcționează, mai cumpără și a doua zi și cei care de pe stânga, să zic, care aveau 250.000, ajung la cei 300.000. Când intră acea entitate inteligentă în contul meu și vede că am pe stânga 300.000 și pe dreapta 300.000, în momentul ăla spune Stelian a făcut meci, îi virez 45 de euro în con și șterg punctele. Și o iau de la capăt. Dar rețeaua mea crește. Probabil într-o primă fază îmi va fi mai greu să fac primele 300.000 de puncte. Dar eu voi mai aduce 5 oameni, 10 oameni, care la rândul lor vor aduce alți 10 oameni. Care 10 ori 10 înseamnă 100. Care cei 100 vor aduce încă 10 oameni și voi ajunge la 1000 de oameni. Și uite așa, rețeaua se va dezvolta. Și în loc de 300.000 voi face 700.000, 1.500.000. La 1.500.000 de puncte pe care le fac la 24 de ore, pot încasa zilnic 180 de euro. Și tot așa până la 50 de milioane. Sistemul la 50 de milioane de puncte spune stop. Asta înseamnă că poți încasa 900 de euro zilnic. Dacă ajungi la capacitatea asta de 50 de milioane pe stângul, 50 de milioane pe dreptul, nu îți trebuie foarte mulți oameni, undeva probabil câteva zeci de mii, adică nu vorbim de sute de mii sau milioane, încasezi zilnic 900 de euro, ceea ce înseamnă 93, 27.000 de euro lunar. Sunt banii care se încasează din acest consum de produse. Era la un moment dat într-o prezentare din asta fizică cineva care spune, păi și de unde știm noi că vor consuma? Păi lucrul este foarte simplu. Noi trebuie să conștientizăm că aici sunt niște produse de calitate excepțională și avem de ales. Consum o pastă de dinți pe care o cumpăr de la Mega Image, care este mai scumpă și mai toxică, mai nocivă, sau cumpăr una de la Atomic care este mai sănătoasă și mai ieftină. Alegerea este la noi. Dar eu, ca om sănătos, ce pretind că sunt aici la minte, voi alege produsul ăsta mai curat, mai sănătos și care mi întoarce și bani. Asta este siguranța că eu voi cumpăra tot timpul pastă. Eu gata, nu mai cumpăr pasta de dinți de la Mega, nu mai cumpăr șampon de la, hai să spun și Kaufland și eu știu ce, Profi, ca să nu creadă cineva că am ceva cu Mega. Nu, voi cumpăra de la magazinele clasice doar produsele pe care nu le găsesc la Atomi. Dacă Atomi îmi va aduce mie toate produsele de care am nevoie, eu nu voi mai ieși din casă, voi cumpăra doar de aici. Pentru că asta este marea frumusețe. Este un magazin online, am cumpărat de aici frumos de pe calculator și ele îmi vin acasă sau îmi vin la sediu. Haideți, dacă toți suntem la capitolul achiziții, o să vă mai spun că există două tipuri de achiziții, cele sub 150 de euro, unde datorită sau din cauza, depinde cum
privești. Din cauza faptului că depozitele sunt unul în Germania și unul în Olanda, plătești o taxă de transport. Dacă e sub 150 de euro, nu știu, 10-12 euro e taxa de transport. Dar dacă eu vreau să-mi iau doar pastă de dinți, că restul produselor le am, nu prea îmi vine să dau, nu știu cât e pasta de dinți în momentul ăsta, 7 euro și să dau 10 euro pe transport. Și atunci fac acea comandă la centru din București cu taxă de transport zero. Și mă duc și mi-o iau la centru din București. Mai sunt vreo 7 centre la nivelul țării. Oricum este mult mai ieftin, chiar dacă, de exemplu, în orașul tău nu ai un centru, să o comanzi la cel mai apropiat centru de orașul tău și de acolo să fie trimisă către tine. Vei plăti, nu vei mai plăti din Germania până la orașul respectiv, ci vei plăti doar din orașul respectiv până în orașul în care te afli tu. Dacă o comanda este mai mare de 150 de euro, atunci o faci direct la domiciliu și taxele de transport sunt zero. Sperând că lucrurile legate de puncte sunt clare, am să merg mai departe. Dacă sunt întrebări, vă rog să le notați și ne întoarcem asupra lor, pentru că eu îmi doresc să răspundem la cât mai multe întrebări. Cu cât sunt mai multe întrebări, cu atâta să știți că veți înțelege și vom înțelege împreună mai bine acest business care este extrem de simplu și mai ales extrem de frumos. Vă spuneam un pic mai devreme că aici, unde vorbim de picioare, de stângul și de dreptul, sunt banii puțini. Și probabil acum o să spuneți, păi stai mă, mi-ai calculat acolo 900 de euro ori 30 de zile, 27.000 de euro. Pentru România, 27.000 de euro nu sunt bani puțini. Eu vă spun că pentru România nu sunt, dar pentru Atomy sunt bani puțini. Lucru care îmi place cel mai mult la acest business și la această companie, o spun și în prezentările fizice, o spun și în zona de online, se pune accent pe meritocrație. Oamenii care muncesc sunt răsplătiți. Ce înseamnă să muncești? Înseamnă să-ți dezvolți o rețea, pardon, m-am dus mai sus, pe principiul gura păcătosului, adevăr grește. Bun, înseamnă să-ți dezvolți o rețea activă care să producă, pentru că Atomy, nu credeți că e vreun ONG, o organizație din asta non-profit. Nu, ei fac profit. Dar cu cât tu îi ajuți să facă un profit mai mare, cu atât tu vei fi răsplătit mai mult. Ce înseamnă asta? Sunt mai multe praguri de răsplată, ca să rămânem în acest registru. În momentul în care ai dezvoltat o rețea care îți produce pe cele două picioare 2.500.000 de puncte cu 2.500.000 de puncte, deci și pe stânga și pe dreapta, ei consideră că poți deveni, nu poți devii Sales Master. Și acum, la Sales Master, veniturile grosomodo, nu o să intru în detalii pentru că e destul de complicat, având în vedere că suntem în zona de online. O să-mi cumpăr o tablă din asta electronică să desenez pe ea, că acolo e mult mai fain să vă arăt defalcat. Grosomodo înseamnă în principiu în jur de 1.000 de euro venituri la acest nivel. Și sunt foarte mulți care probabil vor întreba acum, bun, și în cât timp ajungi? Asta discutam mai devreme. E chestiune de, până la urmă, de implicare. Eu am ajuns în 3 săptămâni, îmi cer scuze, am fost, înțeleg, una dintre cele mai rapide dezvoltări, poți ajunge în 3 luni, poți ajunge în 3 ani, poți ajunge în 30 de ani. Depinde de tine, de cât ești de implicat în această poveste. Mergem mai departe. Ce înseamnă să fii un Diamond Master? Înseamnă că ai dezvoltat o rețea, după ce ai fost Sales Master, oamenii de sub tine s-au dezvoltat la fel ca tine și au avut și ei cât un Sales Master pe fiecare picior, astfel încât tu să ai câte 2 Sales Master pe un picior, 2 Sales Master pe celălalt picior. Asta înseamnă că ai ajuns Diamond Master. Și aici deschid o paranteză. Bonificația asta se calculează, haideți să ne întoarcem un pic aici, la 2,5 milioane. Vă spuneam un pic mai devreme despre vânzările alea și despre meciul pe care îl faci la fiecare 24 de ore. Aici, la partea asta de bonusare, cele 2,5 milioane de puncte se calculează la fiecare 2 săptămâni. Da? Azi fac 300.000, mâine 400.000, rost pe mine 300.000, deci 300 cu 400, 700 cu 300, am făcut 1 milion în 3 zile. Timp de 2 săptămâni. După 2 săptămâni, aceeași entitate inteligentă intră, se uită în cont, să vadă câte puncte ai, să vadă dacă ești Sales Master. Dacă ești Sales Master, încasezi banii și se șterg punctele. Diamond Master, mergem pe același pattern. Ai 2 Sales Master pe stânga, 2 Sales Master pe dreapta, ai 750 de euro bonusul care vine din partea companiei. Se mai fac încă vreo 5-600 de euro, dacă nu mă înșel, dacă nu chiar mai bine, din vânzările care se produc
sub noi, da, acele meciuri despre care vorbeam, la 300, 700 și așa mai departe, plus produsele astea ajung undeva în jur de 2000 de euro, în jur de 2000 de euro la 2 săptămâni. Dacă reușești să repeți această performanță odată la 2 săptămâni, poți calcula un câștig de minim 4000 de euro lunar. Atenție, când atingi prima dată această treaptă, poate să fie așa ca un spike. Ai atins-o, după care cobori în Sales Master. Pentru că a fost un moment, să spunem, prielnic. Dar rețeaua ta ușor, ușor se va dezvolta. Și dacă într-o primă fază atingi pragul de Diamond Master, Sharon Rose, o să vedeți, Star Master și așa mai departe, doar accidental, cu cât îți crește rețeaua, cu atât tu îți vei consolida acea poziție și vei reuși să faci la fiecare 2 săptămâni această parte de bonusare și să câștigi cei 4000 de euro despre care vorbeam un pic mai devreme. Pattern-ul se repetă, ajungem în al treilea pas la Sharon Rose Master, 2 diamond pe stânga, 2 diamond pe dreapta, pare dificil, dar vă spun că nu este. Aici ai un bonus deja de 1650 de euro, atenție, la 2 săptămâni, da? Vorbim de 2 săptămâni. Plus 2 bilete de călătorie, plus banii pe care îi facem din meciuri. Aici cred că suntem 1650, 3000, undeva la 4000, undeva la 1650, da, cred că la 3, undeva la 3000 la 2 săptămâni, 6000 la o lună de zile, dacă păstrăm această poziție. Star Master-ul avem 2 Sharon Rose pe stânga, 2 pe dreapta și deja aici la 2 săptămâni ne vin 7500 de euro bonusul din partea companiei și vă spun din surse sigure că venitul aici este undeva, mă rog, el era calculat grosomodo la vreo 12.000, cred că e mai mult de 12.000 pentru că era calculat pe o perioadă de un an de zile, ceea ce văzusem eu la prezentare, dar era și perioada în care persoana respectivă nu era asta. Minim 12.000 de euro lunar, deja încep să se vadă niște cifre care sau despre care sau pentru care spunem că merită efortul de a face acest business. Mergem mai departe la Royal Master. La Royal Master deja la 2 săptămâni am încasat 37.000 de euro. La 2 săptămâni. Am 1500 de euro pentru închiriere mașini, 4 bilete de călătorie. Deci, atenție, deci dacă punem 37.000 de euro și cu 37.000 de euro, cât înseamnă? 30, 60, 74.000 de euro. Am 74.000 de euro lunar doar din bonus. Dar la ăștia se mai adaugă și ceea ce fac eu din meciuri. Am spus maxim 30.000, de 74 cu 30.000, aici sunt undeva la 100.000 de euro lunar. Vedeți de ce spuneam de acei bani, că sunt bani mărunți, cei care vin din meciuri? Noi trebuie să urmărim ca strategie dezvoltarea acestor picioare. După Sharon Master avem un Crown Master, pardon, după Royal avem un Crown Master cu 2 Royal pe stânga, 2 Royal pe dreapta, relativ simplu. Numai că aici avem la 2 săptămâni 225.000 de euro. 225.000 ori 2, da? Avem 450.000 și cu 30 și cu 30 de, ba nu, 30 că astea sunt lunari. 450 și cu 30, 480.000, de jumătate de milion de euro. Primim o mașină de lux, atenție, 3700 de euro lunar pentru activități de sponsorizare și 4 bilete de călătorie. Într-un final, ultima treaptă pe care, atenție, toți o putem atinge, indiferent de, nu știu, facultatea pe care am terminat sau școala, nici nu trebuie să ai facultate, școala pe care am terminat-o, indiferent de jobul pe care l-am avut sau pe care îl avem, indiferent de businessul pe care îl dezvoltăm. Aici fiind un business de echipă, toți, dacă avem determinarea necesară, putem ajunge aici. Totul e să vrei. Ce înseamnă asta? Înseamnă 2 Crown Master pe stânga, 2 pe dreapta, deja vedeți desenul, și 740.000 de euro la 2 săptămâni. Acum cred că îmi dați dreptate. Din nou vin să accentuez această idee că banii pe care îi scoatem, îi putem scoate lunar
din meciurile acelea, maximum, atenție, de 27.000 de euro, sunt mărunțiși pe lângă 740 înmulțit cu 2, dacă ne menținem 2 luni la această valoare 1.500.000 de euro. Sunt foarte mulți bani, eu sunt extrem de entuziasmat. Am văzut un studiu, în general, cam 1% dintre oameni reușesc. Eu îmi doresc ca cei care sunteți aici să vă numărați printre cei 1%. Bun, ca să facem foarte pe scurt o recapitulare, cum câștigăm împreună? Păi construim acea rețea, este de bază rețeaua. Nu ai o rețea, nu poți să discuți. Trebuie să construim rețeaua împreună. Iată, ne întâlnim aici, facem Zoom-uri. Ne întâlnim miercurea viitoare, atenție, da? La seminarul de o zi, pe 12 martie. Cei care nu aveți bilete în online, cei care aveți bilete, ne vedem acolo fizic. Avem întâlnirile de la sediu, luni, marți și joi. Deci ne întâlnim și facem rețeaua asta împreună. Echilibrăm cele două picioare, este foarte important. Ați văzut, ei pun accent, trebuie să am 2 sales master pe stânga, 2 sales master pe dreapta, 2 diamanți pe stânga, 2 diamanți pe dreapta, 2 Sharon Rose pe stânga, 2 Sharon Rose pe dreapta. Important e să avem picioarele echilibrate. Noi le echilibrăm împreună, pentru că sunt foarte mulți oameni care mă întreabă, păi și cum le echilibrez? Împreună, ne uităm, vedem unde sunt minusuri, unde sunt plusuri, vedem unde trebuie să ne concentrăm, pe ce echipe ne concentrăm, astfel încât aceste picioare să fie echilibrate și noi să câștigăm bani. Facem prezentări, facem traininguri, prezentările astea le putem face peste tot. Le facem online, intră toată țara, de fapt nu toată țara, avem acum, am văzut că au intrat din toată lumea. Atât de simplu. Dar ne și deplasăm prin toată lumea, astfel încât să creștem rețeaua într-un mod sănătos. Evident, oferim asistență permanentă și aplicăm împreună rețeta de succes. În speranța că n-ați adormit, sunt ferm convins, iată că Tom Cruise vă trezește în acest moment. Este un film de referință pentru oamenii care cred în visul lor, de aceea l-am ales și de aceea îl pun obsesiv în buclă în prezentările mele. Închei sau sunt aproape de încheiere cu acest proverb corean. Mulți dintre voi îl știți, pentru că ați învățat, nu, limba coreană. Ideea este că poți duce calul la apă, dar nu-l poți obliga să bea. Echipa de la București, da, cu Ștefania, cu Florin, cu Narcisa, v-au adus acum la apă, v-au dat informația, depinde de voi ce veți face mai departe. Care sunt pașii de succes pentru cei care nu sunt înscriși, care sunt pentru prima dată în fața acestei idei? Evident să se înscrie, pentru că am văzut un pic mai devreme, nu există niciun fel de risc. Eu am deschis, așa cum ați văzut un pic mai devreme, 4 business-uri. Toate au presupus un grad de risc. Am băgat acolo niște bani, am scos mai mult, mai puțin. A existat un risc. Aici riscul este zero. Nu riști absolut nimic. Neavând nici măcar, nu știu, o taxă de 10 lei, să zici, domnule, riscă ea 10 lei, că este o taxă de înscriere. Facem achiziții. Nu putem să recomandăm acest business atâta timp cât noi nu consumăm produsele, ca să fim noi convinși. Nu că a venit Stelia sau Narcisa și ne-a spus de Noni, vai ce produs e. Domnule, dacă nu-l consum și nu-l văd pe pielea mea, eu așa am intrat. Oare să vă mai spun și vă mai spun. Am intrat, m-am întors obosit din Grecia, obosit cronic, nu așa? Și datorită produselor din Atomy m-am pus pe picioare. Ăsta a fost primul pas care mi-a spus, domne, voi face business-ul ăsta. Cred în produsele astea. Trebuie să cumpărăm noi în primul rând, pentru că avem opțiunea de a cumpăra un produs mai curat, mai sănătos și care să ne întoarcă bani, comparativ cu un produs, așa cum spuneam, poate mai slab calitativ, nu poate cu siguranță, și mai scump și care nici nu-mi întoarce bani. Mai departe, facem aceste recomandări pentru că suntem încântați de produsele pe care noi le consumăm. Recomandăm oamenilor, nu suntem sacoșari. Atenție, trebuie să ne setăm mintea, suntem oameni de business. Facem recomandări, ne dezvoltăm rețeaua cât mai mult ca să ne atingem obiectivele. Dezvoltăm această rețea despre care am vorbit un pic mai devreme și în cele din urmă facem împreună bani. Cam aceasta a fost, ia să vedem dacă mai reușesc, screen sharing, stop, perfect. Cred că cam asta a fost ideea în linii mari. Îmi mai notasem eu niște lucruri pe care vreau înainte să trecem la partea, zic eu, cea mai interesantă sau care ar trebui să fie cea mai interesantă de întrebări și răspunsuri. Am
punctat cumva că miercuri ne vedem extrem de important, da, la seminarul acela de o zi, miercuri pe data de 12, iar cei care nu au prins bilet sau care sunt foarte departe de București, aș insista să intrați pentru că va fi și online, pentru că vor fi oameni cu experiență acolo, experiență pe care o vor împărți cu voi, experiență care vă va ajuta în demersurile de a vă dezvolta rețeaua. Noi aici am făcut la București și un grup de Facebook, dacă vreți să intrați, era scris, am văzut și în chat, Descoperă Atomii, frumusețe, sănătate și oportunități de afaceri. Poate fi o zonă care să vă ajute la un moment dat să arătați oamenilor de lângă voi cam despre ce este vorba cu descriere de produse și așa mai departe, astfel încât să vă ajute pe fiecare în parte să dezvoltați acest business. Țineți echipele, și acum mă refer la cei care deja sunt în business și care aduc oameni noi. Eu am văzut echipa mea a explodat, rețeaua mea a explodat, ceea ce înseamnă că am o echipă foarte bună, este și normal. Ideea este, țineți-vă oamenii aproape, materiale informative. Este foarte important să primească materiale informative. Fiți deschiși la întrebări și, extrem de important, asigurați-vă că oamenii înțeleg despre ce este vorba și că nu se pierd în mărunțișuri. Unu, nu se pierd în a cumpăra două produse pe care să le vândă la vecinul sau vecina. Și doi, nu se uită, ok, trebuie să urmărim meciurile alea, sunt importante, sunt și ca o joacă, dar să nu se concentreze și să nu creadă că businessul este făcut în venituri de 45 sau de 180 de euro pe zi. Nu! Trebuie să gândim mare, să gândim o strategie. Sunt buni aia 45 de euro, te stimulează, îți plac, îți arată că ești pe drumul cel bun. Însă noi suntem oameni de afaceri și gândim strategii pentru a ajunge acolo sus. Că vorbim de cei 7500 de euro, că vorbim de cei 37.000, de 225 sau 740.000 de euro, trebuie să gândim big. Dacă vom gândi și ne vom limita la cei 45 de euro, nu avem nicio șansă niciodată să ajungem măcar la ăia 7.000 de euro. Da? Este foarte important să voi care sunteți lideri de rețele, chiar și voi mă adresez celor care abia au intrat și care veți fi lideri de rețele, să fiți foarte atenți la oamenii voștri, să nu cumva să se piardă, să fie cumva prinși în mrejele acestor mici câștiguri. Câștigurile în Atomy sunt mari. Sunt câștigurile de sănătate și câștigurile de sute de mii de euro. Vă mulțumesc, am vorbit un pic cam mult, am senzația. Ăsta este defectul meu, nimeni nu e perfect. Acum vă aștept cu cât mai multe întrebări și pe cei care sunteți noi și pe cei care sunteți vechi vis-a-vis de ceea ce înseamnă Atomy. Stelian, cum facem să deschidem Republica Moldova? Eu am reușit să aduc câțiva oameni, dar nu am posibilitatea să import produse, Republica Moldova fiind extracomunitară. Știu că se lucrează, știu că se fac rețele acum în Republica Moldova. Nu știu dacă mai este Ștefania alături de noi, că ea ar putea să ne dea niște informații foarte aplicate pe acest subiect. Chiar dacă ai oameni în Republica Moldova, îi punem în rețea, pentru că am feeling-ul că se va deschide foarte, foarte curând. Sper să se termine odată și cu stresul războiului din Ucraina, să ne liniștim, să ne vedem de business-uri. Știu că trebuie să fie undeva la vreo 3000 și ceva de oameni. Atenție, repet, deja se lucrează, deja sunt oameni în rețele acolo și cât de curând se va deschide și Republica Moldova. Dacă este Ștefania cumva lângă noi și ne poate da mai multe detalii despre Republica Moldova, ok. Dacă nu, eu am să mă mai documentez și am să revin cu mai multe detalii pe acest subiect. Bună seara, Stelian, aici sunt alături de voi. Super! Da, deocamdată Republica Moldova nu este deschisă. Atomy nu a pătruns oficial acolo, însă oamenii au început să dezvolte rețele foarte mari. Cred că sunt acum înscriși aproape de 10.000 de persoane acolo. Cât de curând Republica Moldova va fi una dintre țările care urmează să fie deschise, atât Moldova cât și Ucraina, deși vi se pare că este război și nimic nu se întâmplă. O să vedeți că curând aceste două țări sunt pe listele care vor fi deschise. Acum nu știu să zic exact mâine, poi mâine, dar cât de curând, probabil anul ăsta, au un plan să Excelent. deschidă Republica Moldova. Asta nu înseamnă că nu putem să începem și să facem înscrieri. Oamenii de acolo se pot înscrie ca consumator.
Și în momentul în care rețeaua va fi deschisă a lui Atomy, atunci oamenii aceștia se vor transforma în distribuitori. Gândiți-vă ce înseamnă să aveți acolo o rețea de câțiva mii de oameni și în momentul în care se deschide țara, miile alea de oameni să-ți facă comenzi. Adică Deci nu n-ar poți trebui plăti să... tot. Da, Mhm. da. Bună seara, Virgil Gheorghe, numele meu. Eu am Dar adresat bună. întrebarea. Da, facem chestia asta, dezvoltăm rețeaua, aducem oameni. Problema este că nu avem posibilitatea să aducem produsele astfel încât oamenii să le cunoască și să poată, la rândul lor, să dezvolte rețeaua mai repede. Toți cei care aduc produse în Moldova le aduc până la Iași și după aia se duc ei și le aduc de acolo. Ceea ce nu e foarte profi, adică și nici n-ai speranță mare să dezvolți foarte mult în modul ăsta. De asta, până nu se va deschide aici, nu cred că o să avem o dezvoltare foarte, foarte mare. Acum eu nu știu ce să vă zic, nu cred. Eu cunosc oameni care deja, o singură persoană are deja înscris 10.000 și într-adevăr face cum spuneți dumneavoastră. Nu este Mhm, comod să intri cu produsele, n-aș spune ilegal, dar prin alte surse. Uh, Există rutiere, din ce am înțeles eu de la mhm. cei care sunt Exact. pe partea respectivă, ajunge rutiera până acolo și de acolo oamenii vin și își iau produsele. Mai sunt persoane care fac comandă pe București și vin o dată la săptămână și încarcă mașina și pleacă spre Republica Moldova. Da, într-adevăr, nu este foarte ușor, dar dacă ați avea o rețea destul de mare, eu cred că se găsesc și alte modalități de transport acolo. Da, nu e vorba numai de transport, ci e vorba de formalitățile vamale. Și oamenii ăștia care aduc cu rutiera sau care aduc în portbagaj, aduc, dar la un moment dat nu o să mai fie chiar atât de util, pentru că, de ușor de adus, pentru că vor fi luați uh, în vizor de autorități. Bine, probabil dacă vor crește destul de mari, asta vă spun, că asta și face ca compania să se gândească și să se îndrepte spre țara respectivă, pentru că cererea este foarte mare acolo. Da, pentru că Uh, și aici există Korean Beauty, care este cumva Știu, competitor direct, da? Prețurile n-are sunt destul treabă. de mari la Korean Beauty și atunci probabil Atomy ar putea să intre foarte bine. Nu are, n-aș spune competitor, poate competitor din punct de vedere al faptului că se numește produs corean, dar nu are nicio treabă produsele coreene cu, cel puțin de la Atomy, cu ce se vinde acolo. Da, sunt foarte scumpe, știu magazinul respectiv, am fost, am văzut, dar nu e aceea, nu este același lucru cu ce face Atomy. Atomy. Ok, mulțumesc mult. Cu drag. Uite, ne întreabă Roxana, sfaturi cum să începem acest business, ne puteți da câteva idei? Păi lucrurile sunt simple, dacă nu, din întrebare înțeleg că nu ați început businessul, cineva v-a recomandat să intrați aici. Sfatul meu este să vorbiți cu persoana respectivă care vă va înscrie, așa cum eu am spus, absolut gratuit, care vă va oferi informații, din nou gratuit, vă veți documenta, veți vedea produsele, le veți comanda ca să le testați, evident, după care ușor, ușor veți începe să faceți recomandări, vă veți face propria rețea și iată deja sunteți în plin business și pe calea de a câștiga foarte mulți bani la un moment dat. Deci cam ăștia sunt pașii. Vorbiți cu persoana care v-a recomandat să intrați aici, vă va da linkul, vă veți înscrie și de aici lucrurile vor veni cumva de la sine. Câte persoane sunt înscrise în România și câți Crown, Diamond, etc. sunt la noi în țară. Din câte știu, deși aici o să o rog din nou pe Ștefania, e omul care practic este peste tot ce înseamnă business-ul din România. Din ce știu eu și o să o rog să mă corecteze, sunt vreo 8.000 de oameni. Ăsta este lucrul cel mai spectaculos, pentru că mi-aduc aminte, Doamne, când era Bitcoin-ul ăla la 1 euro și dau tot timpul exemplul ăsta, 1 euro, 1 dolar, 2 dolari și zicea aia, ce să iei și acum să fi avut luat la 1 dolar, să fi luat 10-20
$20, nu reprezentau absolut nimic și asta fi avut la 20 de bitcoin la, mă rog, nu mai știu cât e, 80 de mii, acum a fost și 100 de mii. Despre asta e vorba. Atomi este la început în România, sunt câteva mii de oameni, sunt vreo 8.000 de oameni, peste un an, doi, va fi o explozie, sunt ferm convins de acest lucru, deci este momentul ideal. Câți crown? Nu avem crown în momentul ăsta. Ștefania va deveni foarte curând, va urca pe această poziție. Avem, cred că e un singur star, dar din nou Ștefania poate să-mi spună. Ștefania este Nu, starul de Stelian, nu, România. nu, nu, Stelian, stai, că m-ai dus prea departe. Nu, Royal. Da, ce mi-e Royal, ce mi-e Crown, tu le vei face imediat, sunt ferm convins. Um, La momentul acesta a urcat cumva, suntem undeva la 12.000 în România, rețeaua de România, și undeva la 7.000 în afara țării. Și când zic în afara țării, mă refer la tot ce înseamnă Asia, Europa, Africa sau eu știu pe unde. Te doare capul pe unde găsești oamenii în rețeaua noastră, oameni care nu-i cunoaștem, dar ei sunt acolo. Avem la ora actuală, suntem în total 3 star. Suntem în acest business de aproximativ 2 ani. Avem foarte mulți șaroni în rețea, diamanți, sales master și, bineînțeles, oameni care sunt pe pasivi. Avem oameni care în fiecare lună generează venituri de minim 2.000 la 13.000 de euro pe lună, cam așa. Deci timpul destul de scurticel, aș spune, nu avem o istorie destul de mare, aproape 2 ani de când suntem, de când am început, și de acum încolo începe dezvoltarea mare și puternică, din ce văd eu și ce se întâmplă în rețeaua noastră. Practic, acum noi am început unul câte unul, doi, doi, trei, trei și acum încep sute, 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 ceea ce înseamnă că dezvoltarea va fi foarte rapidă. Eu cred că Atomy în 2 ani de zile deja va fi foarte departe și pentru cei care au avut oportunitatea să spună astăzi da și o vor spune peste 2 ani de zile, va fi destul de târziu din punctul meu de vedere. Pe Mirela ne întreabă cât de mare ar trebui să fie rețeaua personală pentru a trăi din businessul Atomy. În primul rând, eu cred că e pus problema greșit. Noi nu facem un business din care să trăim. Când spun să trăiesc, să supraviețuiesc. Pot să trăiesc cu 1.000 de euro. Dacă îmi drămuiesc bine toate cheltuielile, trăiesc cu 1.000 de euro. Dar nu ăsta este scopul. 1.000 de euro îi faci ca sales master, faci sales master dacă ai, nu știu, 100 și ceva de persoane. Bine, depinde cât sunt de active. Poți avea și 50 de persoane, poți avea și 400 de persoane ca să fii sales master și ai câștigat 1.000 de euro și trăiești. De acord cu tine, Stelian, și eu n-aș spune un câștig, aș spune Atomy este un stil de viață, Despre uh, asta e vorba. un stil de viață pe care noi ni-l creăm, o viață care o îmbunătățim și va fi ceva care nu va mai depinde de noi. Asta trebuie învățat, nu e un câștig care trăiești de azi pe mâine, azi ai încasat, mâine nu faci sau eu știu ce. Este un stil de viață. Cu certitudine. Mhm. Și nu vă limitați, nu vă gândiți, le repet, la sacoșii că nu vă gândiți la 1.000, 2.000, 3.000, 5.000 de euro. Gândiți big. Ok, ca să ajungeți în vârf, veți lua toate etapele astea, veți câștiga 300 de euro, 700 de euro, 1.000 de euro, 7.000 de euro, 70.000 de euro. Dar gândiți-vă, ideea este că vom obține atât cât ne gândim că vrem să obținem. Dacă mă gândesc că vreau să supraviețuiesc din Atomy, voi supraviețui din Atomy. Dacă mă gândesc că vreau să-mi iau un iaht din Atomy, îmi voi lua un iaht din Atomy. Este foarte important cum îmi setez mintea. Dacă eu îmi setez să câștig mult, voi câștiga mult. Dacă îmi setez să câștig puțin, voi câștiga puțin. Pentru că am câștigat, văd că supraviețuiesc, gata, sunt ok, mă opresc acolo. Nu despre asta e vorba. Priviți la oportunitatea și la perspectiva pe care o oferă un business de genul ăsta. Practic nu există plafonare. Vă rog, dacă mai sunt alte întrebări, curaj, că ne-am întâlnit aici ca într-o familie să învățăm unii de la alții. Și sunt ferm convins că asta vom face și în această seară. Haideți, mi-am făcut ecranul mare să vă văd. Nu dăm note, nu lăsăm repetenți, corigenți. Haideți, nu. Știți că de foarte multe ori mi s-a întâmplat și mie pe la conferințe de presă, chiar și prin facultate, aveam întrebări pe care să le pun, dar mă gândeam
Bă, dar dacă voi cădeam penibil, dacă întrebarea asta nu trebuie să vă gândiți așa. Orice întrebare cu siguranță și are un răspuns, orice întrebare este o curiozitate și orice întrebare vă poate pune cu un pas mai aproape de câștigurile pe care vi le-ați propus. Nu există întrebare proastă. Asta cu certitudine. Poate încă o întrebare care a mai fost adresată acum o săptămână, acum două, dar sunt ferm convins că aici sunt oameni noi care se vor bucura de răspunsul pe care îl vor primi. Deci nu vă gândiți că aș putea să pun o întrebare proastă, o întrebare care să mă facă să fiu penibil. Nu gândim în acești termeni. Aici suntem să învățăm unii de la alții. Bună seara, am eu o întrebare. Hai, salut Ionuț! Contează, Oamenii mei, mă! da, Hai! salutare. Contează cine face înregistrarea pentru calificare, deci în momentul în care se face o calificare și se face calificarea pentru unul dintre praguri. Contează cine face înregistrarea sau trebuie să fie înregistrați direct de noi? Nu! Păi nu! Tu oricum înregistrezi 2, 3, 5, 10 persoane. Nu știu câte cunoștințe poți avea, 50 de persoane, dar tu vei face acest prag de Sales Master, de Diamond și așa mai departe, că vei avea 100, 200, 300 de persoane. Toate aceste persoane vor fi sub tine. Nu le vei înscrie tu pe toate, deși poate că îți dorești, cum și eu îmi doresc să înscriu 1000 de oameni, 2000 de oameni. N-am atâtea cunoștințe, atâția oameni pe care să înscriu. Dar înscriu 200, 300, 500, habar n-am. Nu nici atâția. Și ei la rândul lor vor înscrie alți oameni. Deci, ca să-ți răspund pe scurt, nu contează că i-au înscris cei de sub tine și nu i-ai înscris tu direct. Ei sunt sub tine, punctele lor urcă la tine și tu vei deveni Sales Master în baza muncilor. Ei vor înscrie, vor deveni Sales Master, Diamond, Sharon, Star și așa mai departe, în baza muncilor și a oamenilor de sub ei. Da, am înțeles. Numai că noi întrebam asta că la unele sisteme, în momentul când se face calificarea la praguri, nu cele de echipă de binar, se face calificarea în momentul când este generată de tine înregistrările. Deci, Ăsta este Atomy. La unele sisteme și ce bine îmi pare că ai pus întrebarea în felul ăsta, că ai venit cu precizarea asta. La unele sisteme se cere taxă de înscriere. La unele sisteme te obligă să faci un anumit număr de cumpărături. La unele sisteme, iată, te obligă să ai oameni înscriși de tine ca să iei bonusare. La unele sisteme, dacă tu nu mai faci nu știu ce, nu atingi nu știu ce target, nu-ți mai iei banii, deși rețeaua ta funcționează. Asta se întâmplă la unele sisteme. Atomy. De asta, la un moment dat, sunt amici care spun, băi, să vezi că am luat-o. N-am luat-o. Am făcut o analiză la rece și vă spun că Atomy este o oportunitate fantastică tocmai prin faptul că are această, nu știu cum să-i spun, elasticitate, deschidere, flexibilitate, spuneți-i cum vreți voi, fără taxe, fără să trebuiască să înscriu eu pe toți, fără. Este, bine, trebuie să dăm și noi, că dacă nu acord timp, dacă nu vin cu oameni, dacă nu facem conferințe, nu creștem. Dar are o mulțime de plusuri față de celelalte sisteme, așa cum ai spus tu, Ionuț. nu, asta e important pentru că asta înseamnă, pentru cine nu știe, este că jumătate din munca de calificare este deja făcută pentru că pe Bravo, echipa bravo, principală se va lucra de către toată lumea, iar treaba noastră este să echilibrăm și să calificăm două persoane pe cealaltă echipă. excelent, Asta înseamnă că excelent, e un bonus de 50% care nu, te poți folosi de el toată viața. exact. Treaba noastră e să fii la început un lider bun ca să conduci o echipă bine, să dublici ceea ce faci tu și în momentul în care vei duplica ce vei face tu și cel din structura ta va duplica și așa va merge echipa mai departe. Astfel, dumneavoastră deveniți liber, iar veniturile respective vor fi niște pasive libere în care nu vă mai stresați, fiecare își face partea lui la rândul lui și de aici vin încasările care din lună în lună, cu siguranță ele vor crește, pentru că fiecare lider la rândul lui va vrea să aibă evoluție, va vrea să urce și va vrea să își crească echipa. Mulțumesc pentru precizări. Deci câștigurile sunt nu neapărat din direcția pe care o aduci și pot fi indirecte. Iată, ne întreabă cineva aici. A și răspuns Narcisa. Bravo, Narcisa. Cum se consumă noni? Gata, e răspunsul pus pe Messenger. Dacă mai sunt alte întrebări, vă rog.
haideți că este păcat, dacă tot ne-am întâlnit, dați frâul liber imaginației, dați frâul liber întrebărilor sau vă adresez o altă provocare. Încă de astăzi, luați-vă, faceți-vă o agenduță și toate întrebările care vor apărea pe parcurs, notați-le. Miercurea viitoare, cu siguranță, nu ne vedem în formatul ăsta, ne vom vedea într-un format mai extins, mult mai complex, cu evenimentul pe care îl vom avea în București, dar poate peste, nici nu știu să calculez în ce dată suntem, peste încă 2 săptămâni, noi urmează să plecăm la un moment dat din țară, Florin, dar nu știu în ce dată vom fi atunci, mă rog, dacă suntem în București, vom face peste alte 2 săptămâni un nou Zoom și de aceea vă rog să vă pregătiți întrebări încă începând de astăzi. Pentru că este păcat să avem acest timp pe care să-l dedicăm business-ului și să nu-l folosim decât uitându-ne unii la alții. Îmi place să cred că prezentarea Narcisei, aici este o certitudine, a fost suficient de clară, de completă și de complexă ca să nu necesite alte întrebări. Îmi place să cred că și prezentarea de business pe care am făcut-o eu a fost suficient de clară și ăsta este motivul pentru care nu există în acest moment întrebări. Iată, bine spus aici, întrebări puteți pune inclusiv pe grupul de Facebook, unde eu voi fi și acolo pregătit, eu și toată echipa, nu doar eu, să răspundem întrebărilor pe care le aveți. Prin urmare, fac o ultimă chemare, ultimă strigare, dacă mai sunt întrebări. Luni vă așteptăm la Brașov. Luni, da, luni vom avea o prezentare la Brașov pentru cei interesați. Ne puteți contacta. Vă rog, o întrebare, Virginia sunt. Am intrat mai târziu și nu am fost atentă la prezentarea de la Noni, doar aș fi vrut să întreb cum se consumă Noni, cum se ia? Narcisa. Desigur, doza recomandată de Noni este de 1 până la 2 plicuri pe zi și la noi pe Europa arată așa. Acesta este plicul care are doza perfectă, de asta l-au și făcut în pliculeț, că oamenii beau din sticlă, cum era înainte prezentat pe Coreea, și puneau sticla la gură și beau mult mai mult poate decât ar fi trebuit. Aceste plicuri sunt perfecte pentru doză și puteți consuma maxim 2 pliculețe pe zi. Este recomandat atât pentru femei cât și pentru bărbați, iar pentru copii peste 3 ani de zile, iar doza să fie diminuată și amestecată diluată cu puțină apă. Cum întreba ceva mai devreme, da, este foarte bine să fie administrat în combinație cu hemohim, de exemplu, un plic de noni și un plic de hemohim pe zi. Bineînțeles, vedeți și cum îl asimilați, cum îl simțiți. Discutați, bineînțeles, și cu medicul dumneavoastră, este întotdeauna această indicație, în funcție de ce afecțiune are fiecare, dar în special pentru oamenii trecuți de 40 de ani, au niște efecte absolut uimitoare și imediate. Așa cum recomandam, este foarte bine să-l studiați puțin pe dr. Neil Solomon, care a făcut un studiu fabulos pe 10.000 de oameni pe toate afecțiunile care au ieșit în cale, să spunem. Și dacă studiați un pic și aprofundați, e nevoie de foarte mult timp pentru a discuta despre studiile doctorului Neil Solomon, dar filmulețele pe care le-au pus mai devreme acolo, dacă le vedeți pe acelea, vă informați destul de bine. Și când se poate lua sau când e recomandat, mai mult dimineața, seara, se poate oricând? Da, recomandarea este să fie administrat dimineață, dacă se poate să fie primul lucru pe care îl ingerați, ar fi minunat. Dacă nu, oricând în cursul zilei, de asemenea, îl puteți administra fără probleme, pentru că este extrem de puternic și este atomii, de asta este atât de special. Gustul, v-am spus, este absolut minunat. Nouă ne place extraordinar de mult, iar oamenii care spuneau e mai bun decât hemohim. Mie una îmi place și hemohim foarte mult la gust, dar nouă îmi place și mai tare. Așadar, îl puteți administra, dacă puteți prima parte zile, ar fi minunat. Primul lucru să beți acest noni. Are 40 de grame, este foarte puțin, puteți bea direct din plic. Dacă nu, îl puteți amesteca cu puțină miere, depinde de gustul fiecăruia. Mulțumesc mult! Am văzut, Narcisa, că ai pus o mulțime de informații pe chat-ul Zoom-ului.
Am să te rog frumos dacă le poți pune și pe grupul mare ca să beneficieze de ele cât mai multă lume. Sigur. Mulțumesc frumos. Dacă mai sunt întrebări? Bun, nu mai sunt întrebări, asta este clar. 8 și jumătate, 9 fără 20, oamenii au mai obosit. Vă mulțumesc tuturor, mulțumesc echipei care a susținut acest Zoom, vă mulțumesc și vouă că ați fost prezenți, ați renunțat la ceea ce aveți de făcut pentru a veni aici și a primi, sper eu, valoarea adăugată. Este cineva care vrea să mai spună ceva? Da, Stelian, să mai reamintești pentru marți 12 martie. Miercuri. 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 12. Da, E miercuri. Da. 100%. 12, da, miercuri. Cine nu și-a achiziționat bilet sau nu are, se ia legătură cu liderul de grup. Da, e foarte importantă întâlnirea asta. Eu n-am mai participat, am fost la cea de la Frankfurt, acolo a fost o întâlnire, cum era, seminar de succes, a fost cu totul altceva, pe mine m-a impresionat fantastic. Sunt ferm convins că și aici va fi cu totul și cu totul altceva decât vedem la întâlnirile pe care le avem noi săptămânal, de aceea este foarte important să participați. Sunt ferm convins că liderii responsabili, mamă, cât o să castanea să-mi iau acum, au bilete în plus. Adresați-vă liderilor voștri pentru bilete, pentru că este foarte important să fiți în interiorul evenimentului, să aveți feeling-ul ăla de acolo de apartenență. Ok, dacă nu veți reuși să prindeți bilete, este bună și varianta online, însă nu se va compara niciodată cu prezența la fața locului. Nu cred că va fi transmisie directă de data aceasta și va fi transmisia redirectă, adică nu o să O înregistrare. Dar o să fie înregistrare, ulterioară. deci nu vor avea posibilitatea să fie direct live cu noi. Așa că vă încurajez cu drag să încercați să veniți, pentru că este o oportunitate. Vom avea niște speakeri veniți din Coreea. Sunt la nivel de Royal Master, un el și o ea. Directorul de pe Europa iarăși va avea un speech pentru noi și vă încurajez cu tot dragul să fiți alături de noi. Dar vă rog să luați legătura cu liderii, iar liderii să redirecționați către mine listele acestea, că s-ar putea să fim mai mulți decât avem, de câte locuri avem și n-aș vrea ca să trimitem pe cineva acasă sau să stea cineva în picioare. Perfect, sunt fel convins că s-a înțeles și acest aspect. Nemai fiind întrebări, încă o dată mulțumiri tuturor pentru participare, pentru organizare. Ne vedem luni și marți la sediu. Se mai face luni și marți în condițiile în care o să fim priși cu organizarea de miercuri? Ca să știu oamenii. Noi facem, Stelian, nu avem nicio treabă, muncim pe Perfect. brânci. Luni și marți la centru în București, miercuri ne vedem la evenimentul mare. În regulă, mulțumim tare mult pentru tot. Și eu mulțumesc, numai bine, vă doresc tuturor o seară minunată și mâine o zi cu mult soare. V-am pupat, numai bine!